Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint schimbător de căldură pentru șemineu, pentru camin. Este o comandă, dimensiunile ei e 0,59 pe 0,50 și pe 0,44. Intrarea și ieșirea, padați așa bracă, sudate în felul următor. Așa a dorit clientul, de 50 de centimetri lungimea lor. Are țevi în părți, deasupra țevi are și în fund are toate țevile. Este un șemineu, un schimbător pentru șemineu destul de mare. Aici, la solicitarea clientului, n-am sudat două țevi, pentru că el are nevoie ca fumul să iasă în părți. Cum într-o parte, așa și în alta. Este executat din țeavă de 2 mm. În total, găurile astea, unde iese fumul, sunt de 480 cm pătrați. La dorință putem executa diferite construcții, în formă de trapez, în formă de schelet, adică cu o țeavă pe mijloc și scheletul să vină așa la rotund. Este un semifabricat, deocamdată urmează să finisăm. Și dacă v-a plăcut, distribuiți și un like, vă rog. Mulțumesc!